Le mulțumim acestor copilași, ne-au încântat să ne ajungă până la bătrânețe. Cerul, având trebuință de gură, strigă prin steaua ce mare venirea pe pământ a celui ce a sărăcit pentru noi, în chip nespus, căreia răspunzându-i magii din Persia, în grabă au ajuns să se închine povățuitorului. În continuarea programului nostru vor urca pe scenă maicile de la Mănăstirea Bunavestire, mănăstire înființată după anii 90, actuală Sihăstrie, făcând joncțiunea cu cea veche, atestată documentar la anul 1729, ducând mai departe tradiția monacală în ținuturile topoane de munca sfetului. Din brațele pădurii, pe cărări întroienite, au coborât să ne colinde cu drag măicuțele de la Mănăstirea Bunavestirea Tisa Silvestri, interpretând colindele, fluierul cel păstoresc, liniște, mare minune, în Estla din Betleem, la Betleem în noapte. Hristos,
prelungirea și actualizarea imnelor religioase din biserică în casele creștinilor, pentru că inimile acestora s-au făcut biserici vii, peșteri din Betleem sălași pentru cer. În cele ce urmează, veți asculta un grup de colindători trecuți cu puțin de vârsta copilăriei, care au renunțat în această seară de a mai merge cu ajunul pe la casele dumneavoastră, aducându-vă veștea nașterii Domnului, și au venit aici să ne colinde, bătând la ușa inimilor noastre și întrebându-ne: primiți colindători? Să le răspundem: primim, părinților, pentru că aduceți cu sfințile voastre o mărturie de credință și o binecuvântare de la Hristos Domnul. Să nu uităm, colindele trezesc în noi conștiința misionară, vestirea prin faptă și cuvânt, dar mai ales acum prin cânt. Să ascultăm pe părinții din grupul vocal Episcop Melchisedec al Protopopiatului Bacău,